și an de an, moșu este Barusan. Fata aia trăsă de bani, moartea lui cel mai bun plan. Plâng și ele acolo un an, comana 1 și 2. Zaca paca, următorii sunteți voi. Păi stai poze, că apare piața rea. Se apropie de mine și nu prea știu ce o vrea. Parcă cade ochiul, îi se dezumplă bluza. Trenul e curat, deci așa arată zuza. A venit plângând căci că a murit moșul. Păi din cauza ta fă că tu iei sub carta voșul. Ea și suferă acum că nu mai ai bani. Tu ești dranța statului și întregul an. Ți-am zis dacă vrei să nu te mai întorci. Dacă tot te-ai întors, fă și tu cura la porcea. Dă mâncare la găini cum ai fost învățată. Și să nu uiți de unde ai plecat, fată, niciodată. Ai fost fată bună, te-ai respectat tot satul. Degeaba te-ai întors, te-ai făcut de tot căcatul. Și tactul și măta te-au crescut frumos și ai plecat la oraș cu moși boșinos. Băi, boss, Nico Stali Biedinos, merge cu fata pe jos. Josul în sus și stânga-i la dreapta. Pe dos da pe beat și stai pe regata. Te-ai strâns cu brigada, să dansăm lambada. Eu dansez cu măta, tu cu crăcânata. E apărarea, spui că o iubești, ea nu te-a iubit de la bagiu ce ești. Realizez că greșești, dar mutale coace. Da, te-am înșelat, fuia vino încoace. În Germania, că la muncă nu-ți place, nu-mi rămâne decât să te iau la capace. Yo, Nicule, lasă-ți dreanța-i dreanță, n-are prestanță, știi ce zic? Botic de rață, e puțin creață, face blog, job în leasing. Glasul creier bună, aici pe bătătură. Să facă practică, să se ducă la mătură. 10 milioane pentru ea e mizilic. Îi face într-o lună, nu-i mai face zilnic. Stătulă de viață, e fără bossul. Boagă degetul în ruj, ia dispărul glosul. Parcă era bine în baia lui moșu. Acasă la Ligian să cânte cocoșul. Găina pe jos, mai bine nu erai. La tine în cameră cu răpirea din serai. Carpete, muchete, icoane pe perete. De latră și câinii ăia cu ochii sticlete. Curvă penală faci din om neom. Visul meu e să te auzi strigând fiare. Înainte să moară Michael Jackson, m-a sunat pe mine și a spus așa: Titicule, cântă tu melodia asta în memoria mea. Melodia care a spart globul pământesc. Ram pam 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 ram pam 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 ram pam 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 ram pam pam da ba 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 ram pam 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 ram pam pam la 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 ram pam ram pam pam ram pam pam una go hey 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 tudo hey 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 toată lumea ne ia seama ce bine ne stăm împreună. Tu ești emblema, eu reclama, amândoi de viță bună. Toată lumea ne ia seama ce bine ne stăm împreună. Tu ești emblema, eu reclama, amândoi de viță bună.